suntem pe acel trend crescător, dar scăzând, ca și puteți să puneți pe ecran asta, dați-mi voie că eu tot citesc de dimineață cu pixul în mână și nu reușesc. Suntem pe acest trend crescător, dar scăzând ca și intensitatea creșterii numărului de cazuri de la o zi la alta, nu suntem în scădere. Suntem în momentul în care, dacă respectăm următoarele săptămâni niște lucruri, ar trebui să ajungem la un platou. Aici deja, adică sunt pierdut pe drum printre rânduri, m-am scufundat. Eu aș vrea să se stabilească la 1200, la 1300, dar el se poate stabili la 1500. Poate ce de cota 1500 sau cota 1400. Dar la 1500 la 10 zile înseamnă încă 300 de cazuri în plus la terapie intensivă. Domn profesor, vă rog, dați-mi, subliniați cu pixul roșu ceva. Dați-mi... Cred că e vorba de... Hai, vă rog, eu nu serios, e vorba despre... Deci, e platou, eu am citit de 5 ori. Nu mă face să râd mai tare că mă... Cred că e vorba despre ceva. Și mai are o declarație, hai că poate vă întristez cu asta cât de cât. Luați niște apă. Deci ascultați-mă. Asta e neterminată, dar e la fel. Încă este primul val, pune și al doilea carton, vă rog, că nu mai pot. Încă este primul var, nu e ca la fotbal. Dar noi putem transforma acest prim val într-un val cu 2 cocoașe. Adu-mi ceva, adu-mi o vodcă mică să revin. Deci, stați că nu mai pot să citesc. Bun, încă o dată. Putem face o a doua cocoașă, care poate fi mai violentă decât prima, în condițiile care, dacă atunci... Nu mai pot, jur. Să dăm o pauză de publicitate. Atunci, stai mă, că nu mai văd din cauza râsului, nu se poate așa ceva. Oh, Doamne, deci putem face o a doua cocoașă care poate fi mai violentă decât prima, în condiții în care, dacă atunci acționa un instinct de conservare, hai, domn profesor, pe cuvânt, acum parcă acest instinct de conservare este dat la o parte de concetățenă. Da. Puteți să-l sunați pe Raed să vină un pic să... Nu, eu cred că din toată chestiunea asta rezultă mai degrabă speranța unei stabilizări a situației. Cred că la asta... Păi cocoașele ce înseamnă să facem a doua cocoașă? Adică e un val cu 2 faze, de fapt la asta cred că s-a referit domnul ministru.